Dar oricum le dau pedeapsă. Ce pedeapsă? La Pirui ce pedeapsă să-i dau? Cu Marius. Marius să danseze cu... Dansezi cu el, da? Eu cu el? Dar e gelos pe mine, Pirui? Dă-i pe Ramona, ce treaba mea? Dar nu e gelosă pe Ramona deloc. Păi și atunci nu-i doar pedeapsă cu un băiat, dă-i ei pedeapsă. Păi ce să facă ea? A, să facă ea... Dacă îi dau ei cu Livian, s-ar supăra Marius și ar deranja-o. Da. Vezi? Da. Îi dau pedeapsa cu portocala. Filip. Cu cine Filip? Cu Gabi. Da, îi dau pedeapsa la Berna. Filip să danse... Filip ce să facă nu vrea cu... Ligi. Nu cred că Ligi nu vrea, că nu acceptă deloc. Asta e faza. Deși ar trebui să accepte pedepsele. Da. Filip cu cine să-i dau? Să o supere pe Berna. Ce ar supăra-o pe Berna? De film. Ce? Trebuie să pui în grădină cu Filip, cu Ligi. Ce? Nu-i dans? Numai să stea în grădină. Da. Tot e ciudă. O să accepte Ligi. Cameră rușie. Nu, că nu o să accepte. Mai bine îmi bagi în grădină și stați acolo. Bun. Nu, haideți, v-ați îndulțit oamenii, v-am îndulțit. Nu ne-a ieșit nimic. La drum. Ce soțioasă? Nu știu ce ați vrut. Ai vrut să-mi pun felia aia pe față? Eu vreau, mă, dar... Aha. Pedeapsă. Hai, că n-ați făcut. Stai să ne întoarcem. Trebuia să vii și tu neapărat aici. Nu te simțeai E la pedeapsă! Treci la pedeapsă. E la pedeapsă! Cine este favorit? Cu cine am Premiul ăla e, cum ar veni, Primul... lider peste casă. Stella, Nu suntem în casa puterea dragostei, să facem Gesturi de... Gesturi drăguțe. Dragoste. Da, pot să fac o pedeapsă, nu-mi permit. Da. Așa, bun, haide în față. Hai, Ramonu. haide, mă. Așa. Aduci ochelarii aia jos, Ramona, că parcă Gata, scuze. Cu ochelarii mei poc, dar să fac dans? Așa. La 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 la. Stai, mă, stai puțin. Eu te ador. Eu o să fiu descalță! Are o treabă. Doamne, ajut! Doamne, ajut! S-a ajuns, Doamne! Doamne, sunt prea înalt. Nu mi te dezbrăca puță! Așa. Bun, apropiați-vă, nu trebuie să... Ține așa. Fac o văd. De să nu Da, am prins, mă. Țineți părul sus, Ramo. Ridică și fițele alea, că... E ridic. Lici, m-am făcut E serios? E serios? Dar și ține Și singur. intrarea are de... ăsta. Ține aici, așa. Dar și ține. Eu, ce faci din Bă, dar piocelul meu? Aia e pedeapsă, la puterea dragă. Hai că nici bine n-ai venit. Păi dacă n-am venit, S-au luat fetele la... Da, cu Livian, mă, lipeai așa. da, asta că și cu el, că Sper că nu o să mai putem să ieșim de aici. Elă, vrei să o îndepărtezi de mine? Nu Filip, faci. Bă, gata! Elă! La Dar care vrei să mă ioi? Ce-o văzut? Gata. Numai că mă ustură, ba numai gata, că aici mă strânge, gata, serios. Mă simt că împachete cadou. Dai tu ce să poți? Se simte ca un cadou împachetat. Un pachet de cadou. Auzi, pe strânge. Gata, aici nu mai pune. Hai, producă. Consoarta. Hai. Mă simt... Nu lăgăt. Gata, așa, stai aici, povara tu. Lăgăt am barbă, nu. Muzică, hai. Hai, s-au terminat. Aru cutitul? Stai. Stai că vă ajut eu. Da, mulțumesc. Vezi la păr, Vivian. Nu, că merge invers, nu acasă. Ce
Ce-i, Gabi? Ce ești așa bătut? Stai, ce mână. Acum, Ce grijă are, grijă are de la- ce grijă are de pâța lui. Și repede. Să nu găsim. Era mai repede cu un cuțit, dar nu e chiar așa. Mulțumesc. Erai conștient că așa o să fac. Ok, să mă încalț acum. Vai. Mă simt ca un cadou. Mai bine nu vreau să ajungem mai târziu să sufere și mai rău. Da, dar de ce ai făcut chestia asta dacă ești tu căprunosul? Adică credeai că o să te schimbi acum la ea? Scuze că stau cu spatele, Renat. Nu, nicio problemă. Unde e să mă Te spăl? duci tot în față și prima ușă la stânga. Aici pe unul și pe aceea e mea, la stânga. Ah, da, mulțumesc. Nu cred, tu că ziceai că voiai să vezi dacă te poți schimba? Nu era vorba de asta. S-au adunat mai multe și... Mai multe și... Dar ce ciudat, că tu ai fost așa toată săptămâna implicat în ceea ce aveați voi. Da, dar vezi, am mascat cumva. Ea m-a simțit că sunt cumva depărtat de ea, știi? Și-a dat seama că... Ceva e la mijloc. Egal. Dar nu e cam pe cineva sau... Bun, ești tu bătut. Și crede-mă, chiar nu am pe nimeni, cum zice ăla, sau ce se speculează, nu. Da, Dacă eu te să fiu... vorbești cu fetele. Nu vorbesc. Gigi, vorbesc serios. Uite în ochii mei. Mă uit în ochii tăi și vă spun sincer că nu vorbesc. Să zicem, că te cred. Vorbesc serios. Recunoșteam. Dacă vorbeam, recunoșteam. Dar nu, chiar nu vorbesc. Nu neapărat la modul ăla de combinat. Nu vreau să vorbesc cu nimeni. Vorbesc decât cu familia mea și atât. Pentru că, în situația de față, ei poate să îmi garanteze o liniște mai aparte. Atât ei poate să fie lângă mine să mă scoată din starea asta, știi? Că nu mi-e bine, îți dai seama că nu mi-e bine când o văd așa. Da. Și mai bine stau și mă vorbesc cu ei în fiecare seară. Nu sunt nepoțica, vorbesc cu ea. Stai un pic în grădină cu Ligi, 5 Nu minute? fac nimic cu Ligi. Nu dau nimic cu Ligi, că nu fac nimic cu Ligi. Asta e vorbită rău, nu fac nimic cu Dar el ea. a zis clar, tu, fata și Nu fac nimic cu ea, eu n-am făcut nimic să fac. pedeapsă. Nu contează, nu fac nimic cu ea. Ela, nu te strădui, că nici eu nu vreau. Avem aceeași părere Da, amândoi. nici el, nici ea. N-are rost să încerci. Știi că nu facem niciunul, adică... Toată casa știa asta, tu cum de nu Da, e știi? cu altcineva, Da. nu știu. Și Gabi când a fost protejat, adică și el, nici el nu mai dă de asta, că știa. Nu Să Gabi. fie bine. Dar și Andreea mai Și tu știai. a și Nici el nu mai dădea, nimeni el. Nu atât tu zici. Da, chiar e așa. Dacă n-ar fi pedeapsă, nu. Dă-i cu altă fată, nu știu. Cum ai să te pun eu cu Nu Diana? care fată, că nu-mi Să deranjează. te pun eu cu Diana. Nu te deranjează pe nimeni. Cu nimeni. Hai zic. Dar tu asta de unde, sale tale? Da. Le foloseam când eram fată Nu cred. Du-te tu. obraznică. E, când ai fost? Legai pe Jador? Când aveam pe un pept. Legai pe Jador? Aaa, nu te Nu prins. te-ai prins, blondele. Când avea pe un piept. Adică când eram favorită. De stare asta. Ce faci, Bianca? Stau singur.